27 august, Piața Marii Adunări Naționale. Cu ocazia aniversării a 25 de ani de independență, Guvernul Republicii Moldova organizează un impresionant spectacol aniversar cu participarea artiștilor dragi, defilări de sărbătoare, Parada Portului Popular la a 4-a ediție, Parada Militară, Parada Fanfarelor, iar în final un extraordinar foc de artificii. Să sărbătorim împreună 25 de ani de suveranitate, să rememorăm momentele care au marcat istoria Republicii Moldova, să retrăim împreună emoțiile Marii Adunări Naționale. 27 august, ziua demnității noastre. La mulți ani, Republica Moldova! La mulți ani, Republica Moldova!